Salutare dragilor, îl avem pe Adrian alături de noi, un domn de 50 de ani, fantastic, care a avut rezultate deosebite cu programul nostru. Este acum alături de noi, gata să confeseze care a fost experiența lui. Te salut, Adrian. Salut, salut Ștefan. Adi, hai să sărim direct în pâine. La câte întâlniri ieșeai? Ok, deci ai trecut prin divorț. După divorț, până Da, când s-a intri mentorat, la câte întâlniri ai reușit să ieși? într-o lună de zile la 3 întâlniri. Ok, și ai ajuns unde ți-ai dorit cu femeile respective? Doar întâlniri în prima fază. Cum erai tu înainte de mentorat? Cu femeile, cu încrederea ta de sine? La câte întâlniri ieșisei? Care a fost povestea ta înainte să intri în programul nostru? Eu am avut 25 de ani de căsnicie, aveam frică să abordez femeile, le puneam pe piedestal, n-aveam curajul să mă apropii de ele, n-aveam curajul să spun ceea ce gândesc. Și după ce am început mentoratul, în decurs de o lună, am avut 3 întâlniri. Și după aia am găsit, la a patra întâlnire, mi-am găsit o prietenă cu care sunt și în momentul actual. Eram emoționat, îmi pierdeam încrederea în mine în prezența unei femei care mă atrăgea. Puteam să am discuții cu femei cu care nu eram atras, dar femeile care am atras îmi pierdeau efectiv, nu știam ce să-i spun, îmi pierdeam cuvintele, mă încurcam și la final păream foarte stânjenit. Foarte, foarte dificil pentru mine să pot să leg o relație cu o persoană cu care, sau o femeie cu care îmi place. Sunt foarte selectiv la ceea ce ține de femeie cu care mă întâlnesc și le-am declasat pe primele 3 după prima întâlnire. Cu a patra am ieșit la prima întâlnire și am continuat cu o posibilă relație. Până când s-au intrat mentorat, am intrat în 4 decembrie mentorat, în 12 noiembrie am divorțat, în 4 decembrie am intrat în mentorat, în 23 decembrie am avut prietenă care o am și acum. O super muncă. Adică sunt foarte dedicat când fac ceva, am avut un pic timp și am studiat foarte mult mentoratul. N-am apucat să fac toate temele, dar am luat structura, am pus-o în practică, fiind un pic pe vânzări. Chestia asta m-a ajutat foarte mult să massive action. Da, Chiar dacă n-am știut tot rezultatul din prima, cum trebuie să fac, am aranjat-o pe parcurs, să zicem așa. Și amazing. cam așa, asta au fost rezultate foarte rapide. Uh, și pentru mine a fost uimitor să văd că pot să duc un lucru care am încep online, să zicem așa, o discuție început online, pot să duc la un date, ceea ce n-am reușit înainte. Mă super bucur să aud asta din partea ta. Doamne Și ajută. eu mă bucur de rezultat. Acum o să spunem și răspunsul care e cea mai bună investiție care am făcut-o în mine în ultimii 30 de ani, să zicem așa. Pe lângă cursurile de Serios! vânzări. Da, da. Deci m-a Mulțumesc tare schimbat mult. foarte, foarte mult. Mi s-a făcut pielea de găină puțin. Mulțumesc tare mult. Care a fost momentul când ai luat decizia să intri în mentorat? Ce anume s-a întâmplat de te-a determinat să iei această decizie? Ultimii 3 ani înainte de divorț, deja lucrurile scârțâiau cu fosta mea soție și eu am încercat să caut pe net răspunsuri la diversi mentori, de coaching, de dating și așa mai departe. Și aveam senzația că nu am nicio direcție legată de uh, exact pașii care trebuie să-i fac de la punctul A până la prima întâlnire și de la prima întâlnire până la momentul în care se definizează o relație. Mai mult eram confuz decât să fiu clar cu exact pașii care trebuie să fac. Fiecare spunea un lucru, nimic, nimeni nu avea o direcție clară și când am luat mentoratul și am început, mi-am dat seama că deja de la prima lună, când am început să studiez prima lună, mi-am dat seama că aici e o direcție clară, am înțeles exact pașii care trebuie să-i fac și să știu exact cum fiecare pas ce urmează, pentru că nu aveam chiar o direcție clară legată de treaba asta. Și exact cum spuneai tu în mentorat, prima oară trebuie să știi ce trebuie să știi, să înveți ce trebuie să înveți, că dacă nu știi ce trebuie să înveți, mergi efectiv ca
ca pe un lac și fără niciun fel de siguranță, fără niciun fel de direcție, fără GPS. Efectiv, cursul ăsta a fost un GPS pentru mine ca să pot să știu clar, aici mă duc la stânga, aici mă duc la dreapta, aici mă opresc și așa mai departe. Deci asta m-a ajutat, a fost foarte clar, foarte concis, foarte bine pus la punct și m-a ajutat foarte mult în exact pașii care trebuie să-i fac. Care au fost rezultatele tale după ce ai intrat în mentorat? Da? De la cât timp după ce ai intrat în mentorat ai avut rezultate? În mentorat am luat mentoratul în 4 decembrie, am ieșit la 3 date-uri și cu la patrulea date am găsit o persoană cu care am rezonat, cu care sunt și acum și am o relație cu ea de 4 luni, 5 luni, suntem în mai, 5 luni. Te-a ajutat ceva din mentorat să înțelegi mai bine femeile și să știi cum să le alegi pe cele de lungă Da, durată sau cursă lungă, cum se spune? da, da. M-a învățat foarte mult să-mi definesc boundaries-ul, limitele personale, așa, frica de respingere pe care o aveam. Am vindecat prin meditație din cursul mentoratului, am vindecat anumite traume, anumite frici pe care le aveam în interior, le-am depășit și am realizat că mentoratul ăsta este mult mai mult decât un mentorat de dating, este un mentorat despre cum trebuie să fie un bărbat mentoratul ăsta te ajută în foarte multe domenii, nu numai în partea de dating. Deci este foarte complex, foarte bine pus la punct. Eu sunt foarte mulțumit de această achiziție și că am intrat în acest grup. Doamne ajută, mulțumesc tare mult. Crede-mă pe cuvânt, este una dintre cele mai mari bucurii ale mele să aud că cei care investesc în programul meu au rezultate. Bă, vreau să aibă rezultate. Oricine poate să aibă rezultate. Nu contează vârsta. Ai 50 de ani, Adi. Da, Și sunt nu alții contează care au vârsta. 25-30 și zic, a, nu, că sunt damnat. Bă, nu e așa. Bă, nu e așa. Să fim Și sinceri. țin să menționez că prietena mea are 34, deci nu, nu m-am dus la una de vârsta mea. M-am dus younger. Care consider că au fost trainingurile din mentorat ce te-au impactat pe tine cel mai mult și te-au schimbat la 180 de grade? Vindecarea emoțională, partea de vindecare emoțională, unu ar fi, doi, structura de abordare online, offline și așa mai departe. Seminarele lui Eugen Wolf cu meditații pentru îmbunătățirea energetică a corpului și așa mai departe. Și sexuală, că așa are tot felul de sfaturi de genul ăsta. Cam astea au fost cele mai... Tot mentoratul este complex, dar astea trei au fost la mine punctele unde am avut, să Cel mai mult zicem, nevoie. cel mai mult de lucru și cel mai mult nevoie de o soluție la problemă. Mentoratul este tot complex, sunt multe aspecte pe care n-am știut că am dificultăți și le-am descoperit în timpul mentoratului. Deci au fost lucruri care am știut că am deficiență și totuși am descoperit că într-adevăr aici nu am, aici nu am, așa variantă, aici sunt ok, aici nu sunt ok. Și atunci știu unde trebuie să, măcar știu, am direcția clară, unde trebuie să mai lucrez și unde trebuie să îmbunătățesc. Am intrat în mentorat în data de 4 decembrie, am avut 3 întâlniri cu alte femei diferite în perioada până în 23 de decembrie, când am întâlnit o prietenă mea care este cu 20 de ani mai tânără, aproape 20 de ani mai tânără ca mine și cu care am acum o relație de lungă durată. Toate astea s-au datorat direcției care mi-a dat-o mentoratul și încrederii pe care mi-a dat-o și pașilor pe care mi-au spus exact cum să-i fac ca să ajung la această destinație. Doamne ajută, Adi. Mă super bucur pentru tine. Bun. Adi, dacă ar fi să faci o paralelă între cum era Adriana înainte de mentorat, cum este Adriana acum? 3-4 cuvinte. Adrian înainte avea frici de a se apropia de o femeie de care era atras. Se pierdea în prezența unei asemenea femei, comunica dificil, comunica parțial, să nu jignească, să nu supere, să nu-și distrugă șansele de a avea posibilă relație cu o femeie de genul ăsta. Adrian de acum merge direct, îi spune ce gândește,
cu riscul că doamna sau domnișoara respectivă îl refuză sau îi spune nu și merge mai departe. That's it and we continue our life. Ce le spune tuturor care se uită acum la noi și nu știu sigur dacă să se înscrie mentoratul acesta sau nu, poate nu vor avea rezultate, poate e un scam, cum se mai spune că este, că sunt eu un mincinos. Ce le spune tuturor acestor oameni, bărbați? Pentru cine se uită și vede acest testimonial, eu doar sunt la luna 5 în testimonialul acesta, încă n-am reușit să-l parcurg pe tot, este foarte stufos. Sunt foarte multe aspecte ale vieții unui bărbat care sunt puse și prezentate și soluționate, probleme care pot să apară din decursul unei vieți și se pot fi soluționate și seminarul ăsta este chiar pentru cine e indecis, eu zic să ia decizia, pentru că dacă este hotărât să schimbe viața, o va schimba în mod sigur. Doamne Și ajută, să dorească să fie și omul care cumpără mentoratul, persoana care cumpără mentoratul, să vrea să se schimbe. Pe dacă el nu vrea să se schimbe, nimic nu o să schimbe. Trebuie să pună un pic osul, nu mult, dar aici există o direcție clară, un GPS exact în care e mai mult decât un mentorat de dating. Este un mentorat despre viață, chiar despre afaceri, chiar despre modul în care se schimbă o persoană, se poate schimba o persoană 180 de grade. Doamne ajută! Mulțumesc foarte mult, Adi, că ai fost alături de noi Și eu mulțumesc, cu plăcere să-ți ofer un feedback, cu încredere în continuare, rezultate sunt. Dacă cineva spune că nu sunt rezultate, nu a pus osul, nu a făcut nici măcar 10%. Dacă faci 10-20% din mentorat, pentru că n-am apucat să-l parcurg pe tot, m-am dus așa pe bucăți cum am putut, dar cine are timp dacă îl parcurge pe tot, nu are cum să nu aibă, imposibil. Este prea bine pus la punct și prea organizat, în așa fel încât pas cu pas să știi exact ce e de făcut. Cu încredere 100% poate oricine să intre în acest mentorat, că rezultatele sunt. Important și el să vrea. Dacă așteaptă să cadă de sus para mălăiață, nu se întâmplă la nimeni. Da, am unii care spun, lasă că mi-aduce mie Dumnezeu femeie. Zic, bă, omule. Da, îți aduce una care nu o să te facă fericit. Îți aduce una care poate îți creează probleme și dacă nu poți să spui nu și nu știi să spui limite și să spui asta nu-mi place, frumos, că nu trebuie să spui urât, să spui că asta îmi place, asta nu-mi place, să discuți cu ea extrem de deschis și extrem de clar, lucrurile se pot încurca mai târziu. Mulțumesc încă o dată, Adi, că ai fost alături de noi și că ne-ai Cu mare plăcere, mi-a plăcut foarte mult tot mentoratul, încă n-am apucat să-l parcurg pe tot, de-abia aștept să-l descoper pe parcurs. Doamne. În funcție de timp. Dragilor, dacă vreți și voi să intrați în cadrul mentoratului, vreți să treceți prin trainingurile noastre de comunicare, de relaționare cu femeile, de vindecare emoțională, vindecarea insecurităților, creșterea încrederii de sine și multe alte aspecte ce țin de viața unui bărbat, tot ce trebuie să faci este, acum depinde unde vezi acest video. Dacă îl vezi pe YouTube, o să observi un link de programare la o ședință gratuită de coaching acolo. Apasă pe linkul acela, programează. Dacă îl vezi în altă parte, caută linkul de programare sau poți să-mi dai mie în privat un mesaj cu cuvântul ședință, fără diacritice, și discutăm mai multe și programăm ședința. În ședință, practic, intrăm în amănunt, vedem care este situația ta mai exact și în funcție de asta discutăm intrarea ta în cadrul mentoratului. Mulțumesc tare mult, Adrian, că ai fost alături de noi. Doamne ajută! Eu mulțumesc pentru ajutorul vostru și mulțumesc echipei care au fost foarte suportivi și m-au ajutat când am avut nevoie, o întrebare, imediat au fost alături de mine. Toți sunt niște oameni excelenți. Și chiar mă bucur în acest mentorat, am găsit soluții și răspunsuri la unele probleme care ani de zile am căutat soluții și nu le-am găsit. Mă super bucur pentru tine, bro. Nu uita, suntem oricând alături de tine. Tot ce trebuie să faci să ne dai mesaj. Corect. Mulțumesc pentru tot și mulțumesc pentru munca pe care o depuneți. Este mare excelentă. drag. Mare drag.